Super rare. Super rare. Super rare. Super rare. Simplu fapt că ai ieșit cu el și că ai acceptat atenția înseamnă că nu m-a plăcut. Nu există absolut niciun alt lucru. Nu mi-a plăcut. Wow. Legendary. În orice familie există disensiuni, nu trebuie să te gândești. E un copil și e mai bine să stau decât eu viață. Nu te privi. Mamă, omul ăsta crede că l-am rămas cu el doar pentru bani. Și nu este așa magic, nici în familia oară. Nu! Vreau să iau de la casă și Mythic. Din lipsă de educație, asemenea unui nimic și a părinților, Mythic. consideră că viața presupune doar surprize plăcute, iar agonisteala este dată odată pentru totdeauna. Prin urmare, când viața lovește precum piatra într-o apă lină, ungele șocului învăluie pe toți cei apropiați. Ai parte de asta. Ai căzat în picioare precum că ai intrat. Mi-ai închis ușa de la mașina de școală. Mi-ai închis internet, mi-ai închis televizorul, mi-ai oprit pe luat și vecul de dormitor de pe tavan. Nu mai faceți fama. De ce? Vinde-mă în 2 eu iau parte. Faci pe 10-11 zile, mă măturează. Și apoi,